Bună, sunt Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face blat de ciocolată tăvălit prin nucă de cocos. Un blat dens, însiropat cu ciocolată din belșug, apoi tăvălit prin nucă de cocos. Un desert delicios adorat de familia mea. Haideți să vedem ingredientele și modul de preparare. Pentru blat vom avea nevoie de 250 de grame de zahăr, 400 de grame de făină, 300 de ml de lapte, 2 linguri de miere, un gălbenuș, un ou, 50 de grame de unt, o lingură de cacao și un plic de praf de copt. Punem untul și mierea într-un bol. Cu o lingură de lemn le amestecăm până când s-au îmbinat. Apoi punem gălbenușul și oul și amestecăm din nou. Peste adăugăm zahărul și spumăm compoziția până când își dublează volumul. Acum adăugăm laptele, făina, cacao și praful de copt. Omogenizăm bine. Punem compoziția în tava unsă și tapetată cu hârtie de copt și o întindem uniform. Dăm blatul la copt la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 35-40 de minute sau până când înfigem un cuțit în mijloc, iar lama este curată. Când blatul este copt, îl scoatem din tavă și luăm hârtia de copt, apoi îl lăsăm la răcit. Atunci când avem blatul răcit, îl putem tăia. Cu un cuțit mare tăiem blatul în câte bucăți dorim. Depinde de cât de mari sau de mici vrem, dar țineți cont că bucățile vor deveni puțin mai mari atunci când le vom însiropa. Acum ne vom ocupa de sirop, pentru care vom avea nevoie de 250 de grame de unt, 250 de grame de zahăr, 2 linguri de cacao și 200 de ml de lapte. Punem o cratiță pe foc. În ea punem laptele, zahărul, untul și cacao. Cu o lingură de lemn amestecăm până când untul și zahărul s-au topit. Când compoziția începe să fiarbă, o luăm de pe foc. Iar acum ne vom ocupa de pregătirea blatului, pentru care va trebui să avem siropul, 100 de grame de cocos și blatul. Luăm o bucată din blat, o punem în sirop, o întoarcem de pe o parte pe alta pentru a ne asigura că este însiropat uniform, apoi o tăvălim prin cocos. Repetăm acest pas pentru toate bucățile de blat. Dacă nu vă place cocosul, puteți tăvăli prăjitura prin 100 de grame de nucă măcinată. Eu am făcut 36 de bucăți din întregul blat. Această prăjitură este foarte populară, iar mulți dintre voi probabil o știți cu un blat alb, însă varianta mea este mult mai bună, având cacao și în blat și în sirop. Vă sugerez să încercați rețeta mea cât mai repede. Dacă v-a plăcut rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!